Lăudați să fie Isus și bine ați venit la acest eveniment online prilejuit de împlinirea a 75 de ani de la scoaterea în afara legii a Bisericii Greco-Catolice. Mărturile din această seară vorbesc despre modul în care, în perioada tumultoasă a regimului comunist, creștinii din România au răspuns chemării lui Isus de a fi martori împreună cu ei ai fidelității și iubirii lui Dumnezeu. Dintre numărul mare de credincioși care au suferit pentru credință, se remarcă episcopi, preoți și surori, atât din Biserica Greco-Catolică, cât și din cea romano-catolică. Curajul lor de netăgăduit, credința lor de neclintit și spiritul lor, aș putea spune, încăpățânat, sunt o mărturie a acțiunii Harului în sufletul omului îndrăgostit de Dumnezeu. Și cred că nu știm cât de mult îl iubim pe Dumnezeu până când nu o dovedim prin faptele noastre. Aș dori să-l invit acum pe preasfințitul Virgil Bercea, episcop greco-catolic de Oradea, să deschidă și să binecuvânteze acest eveniment, așezându-ne inimile în miezul mărturiilor acestor sfinți. Bun venit, preasfințite! Lăudați să fie Isus! În veci, amin. Bună seara la toată lumea! Mă bucur tare mult să ne întâlnim astfel online. Văd că suntem destul de mulți participanți, 68 deja. Da. Felicitări! Felicitări, sora Adina! Mulțumim! Cred că ar fi bine să începem cu o rugăciune, dacă sunteți de acord. Splendid. Un împărate ceresc, da? Împărate ceresc, mângâietorul, spiritul adevărului, care pretutindene și toate le primești visterul bunătăților și dătătorile de viață, vino și te așează într noi și ne curățește până de toată întinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, îndură-te spre noi. Binecuvântarea Domnului să vină peste această întâlnire, peste toți cei care vor conferența și cei care vor asculta, prin rugăciunea Maicii Sfinte, vă și că o să ai iubire de oameni totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Da, este o temă foarte interesantă. Mă bucur că ați ales această temă pentru că, de fapt, în urmă cu 75 de ani, eu nu mi-am pregătit un text scris înainte de tot, vreau să vă spun acest lucru, că nici n-am avut vreme. În urmă cu 75 de ani era, cum spunea preasfințitul Ioan Suciu într-o pastorală, începea Vinerea Mare a Bisericii Greco-Catolice în România. Este adevărat că nu doar pentru Biserica Greco-Catolică a început Vinerea Mare, pentru că inclusiv episcopii și foarte mulți credincioși și preoți romano-catolici au pășit pe același drum cu biserica noastră, doar că aici era instituțional. Biserica Greco-Catolică, conform unui decret 348 din 1948, a fost scoasă în afara legii. Este adevărat că la un ordin al lui Stalin, dar din păcate cu larga colaborare a Bisericii Ortodoxe. Spune Mântuitorul, adevărul vă va face liberi. Anumite lucruri despre care vorbim astăzi nu le spunem ca să acuzăm Biserica Ortodoxă de astăzi sau pe frații noștri cu care noi astăzi trăim împreună, ci în spiritul adevărului. Adevărul, doar adevărul ne face liberi. Acest lucru, de fapt, l-a spus și Sfântul Părinte Papa Ioan Paul al II-lea când a fost în țară, referindu-se la toată suferința și la toate patimile Bisericii Greco-Catolice și a tuturor românilor, că apoi la Sighet, acolo unde au murit o parte dintre episcopii noștri, sau și în celelalte pușcării, nu au fost doar greco-catolici, nu au fost doar și romano-catolici alături de noi, ci au fost împreună întreaga elită a României. Ei, din punct de vedere instituțional, doar Biserica Greco-Catolică a fost atât de puternic lovită. Episcopii, știm bine, au fost arestați în zilele 27, 28, 29 octombrie. Apoi după aceea au urmat preoții și toate celelalte necazuri care au urmat, iar decretul a venit la 1 decembrie. A fost foarte multă suferință. Dacă uităm, știm foarte bine, uitarea face să se nască alți monștri. Vedem ce se întâmplă în istorie.
Eu îi admir foarte mult pe evrei când celebrează Holocaustul, cu câtă tenacitate și cu câtă constanță spun adevărul. Este foarte important și pentru noi să transmitem acest adevăr mai departe. Sunt dincolo de toată suferința umană. Știți foarte bine că în cadrul teologiei catolice, în teologiei și a istoriei bisericii, suferința este cea care aduce cu adevărat mântuirea, mai ales cei care acceptă de bună voie martiriul roșu. Iar ai noștri, din mila Domnului, au acceptat acest martiriu cu o dăruire și cu o dezvoltură, aș spune, cu totul neobișnuită. Nu, suntem în postul Crăciunului. Aduceți-vă aminte, da, trebuie să ne aducem aminte, că în acel an 1948 era tot un post al Crăciunului în care preoții noștri nu mai aveau unde să celebreze, credincioșii noștri nu mai aveau unde să meargă la biserică. Călugării și călugărițele, văd că aici sunt foarte multe călugărițe și călugări, erau alungați din casele lor. Este greu de închipuit ce au trăit acei oameni la acea dată. Oricât de mare efort de imaginație am încercat să facem, niciodată nu vom reuși să trecem și să înțelegem suferințele și încercările prin care ei au trecut la data respectivă. Nu trebuie să uităm faptul că noi am avut preoți și avem în continuare preoții căsătoriți. Iar mulți dintre ei au avut copii. Iar în acele condiții, când deja episcopii erau arestați, protopopii arestați, urmeau preoții să fie ori arestați, ori trec la ortodoxi. Când s-a pus problema, unele dintre preotese, ce se întâmplă cu ei, cu familiile lor? Și foarte mulți au preferat să meargă în pușcărie. Iar preotesele, cu o jertfă cu totul deosebită, au acceptat drumul de martiriu al soților lor. Mulți nu s-au mai întors niciodată din pușcărie, alții s-au reîntors și aceste femei cu o tărie de caracter și cu o dârzenie sufletească și cu o dârzenie în credință au știut să-și crească pruncii, care apoi la rândul lor au fost alungați de prin școli. Nu li s-a permis să studieze, nu li s-a permis să se înscrie, nu li s-a permis să lucreze în unele locuri. Și cu toate acestea au mers înainte. V-am spus, eu nu mi-am ordonat ideile, dar atunci când Bunul Dumnezeu cheamă pe un drum, cheamă într-un mod misterios. Iar nu putem să ne explicăm această manieră de chemare a Domnului uman, din punct de vedere uman, nu reușim ca să o înțelegem. Este acea iubire care se dăruiește, care ne-a fost dăruită, că a trimis pe Fiul Său în lume, atât de s-a golit Dumnezeu de sine însuși și l-a trimis nouă, cât reușim noi să-L percepem pe Dumnezeu care ni se dăruie. Și după aceea, acea dăruire, cei care au participat la această dăruire, preoți, călugări, călugărițe, credincioși, credincioase, au știut să o transmită mai departe și au știut să rămână tari în credința lor. Iar dacă ei n-ar fi fost atunci și noi astăzi nu am fi. Da. Are un rost suferința în viața bisericii, înseamnă că puteți să mergem înainte. Are un rost suferința în viața bisericii noastre, vedem inclusiv viitorul. Înțelegem trecutul, ne știm rădăcinile, știm să trăim cu serenitate în prezent și reușim să vedem inclusiv o perspectivă în Domnul,
cu dragoste, iertare și cu foarte multă bunătate. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o seară binecuvântată în continuare. Cât pot vă ascult și eu. Și Mulțumim foarte mult. încă o dată. Vă îmbrățișez și vă aștept la Oradea. Vă aștept la colindat, bine? Da. Pe toți. Monsenorul Ionuț, le-am văzut pe acolo pe undeva. Te aștept la colindat, dragă. Mulțumesc, preasfințite. Vă mulțumim, în veci amin, vă mulțumim pentru că ați dat această notă motivantă întâlnirii de astăzi, invitându-ne să explorăm mai profund istoria și rolul pe care acești martiri îl au pentru Biserica Greco-Catolică în special și pentru Biserică în general și impactul pe care evenimentele istorice le-au avut asupra societății și alegerilor pe care le facem noi în prezent. Mulțumim foarte mult, Excelență! Stimați participanți, dacă aveți întrebări sau comentarii referitoare la prezentările din această seară, vă rog să le notați în rubrica de chat și după fiecare 3 vorbitori vom avea 5 minute pentru a vă răspunde. Dacă doriți la fel să mulțumiți vorbitorilor în căsuța de chat. Dau cuvântul părintelui Fabian Doboș, profesor la Facultatea de Teologie Romano-Catolică din Iași, pentru a ne prezenta câteva dintre realitățile istorice ale anului 1948. Bun venit, Părinte Doboș! Lăudați să fie Iisus, vă salut pe toți! Mă bucur să vă revăd, inclusiv pe Monsenorul Ionuț, Preasfințitul Virgil și pe dumneavoastră toți. Eu mi-am pregătit 2-3 pagini, 10 minute, cred că nu-i prea mult, nu? Și mi-am intitulat intervenția anul 1948 și Biserica Tăcerii care a predicat fără să vorbească. Ar părea un titlu inspirat din sfatul pe care Sfântul Francisc din Asizi îl dădea în urmă cu 800 de ani confraților. Predicați neîncetat și, dacă e necesar, mai și vorbiți. Timp de aproape jumătate de secol, Biserica Greco-Catolică din România a predicat fără să aibă dreptul să vorbească. A predicat prin exemplul episcopilor, al preoților, al călugărilor și călugăriților, dar și al laicilor, care au suferit pentru Hristos. De altfel, nici catolicii de rit latin din România nu au fost neglijați, între ghilimele, bineînțeles, de regimul comunist, care îl considerau pe Stalin atotputernic. Dar istoria ne arată că Dumnezeul nostru este mai puternic decât diavolul lor. În această intervenție doresc să fac o trecere în revistă a principalelor evenimente provocate de, între ghilimele, ucenicii lui Stalin, oameni naivi și fără personalitate care și-au imaginat că pot fi superiori bisericii și lui Dumnezeu. Nimic mai greșit. Primul paragraf. Biserica Greco-Catolică din România după al doilea război mondial. Actul de acuzare împotriva Bisericii Greco-Catolice, în opinia sovieticilor, s-ar putea rezuma în următoarele fraze. Biserica Română unită cu Roma, greco-catolică, era la sfârșitul perioadei interbelice bine organizată, cu un număr mare de credincioși răspândiți în Transilvania, dar și în zonele extracarpatice, Muntenia, București, Basarabia, cu un cler bine format din punct de vedere teologic, cu numeroase implicații în plan social și cultural, cu o identitate bine definită. Era o biserică atașată puternic de valorile catolice, de Roma și mai ales de Papa. Biserica Greco-Catolică din România a jucat un rol primordial în evoluția națiunii române, atât pe plan spiritual cât și în cel al dezvoltării culturale, sociale, dar și naționale. Paragraful 2. Etapele persecuției. Momentele cele mai importante ar fi următoarele. Perioada de început, în care comuniștii au încercat să slăbească și să dezorienteze Biserica Catolică de ambele rituri din România. Apoi, organizarea la Cluj, pe 1 octombrie 1948, a unei adunări de preoți, 38 erau, desemnați de securitate, care urmau să proclame
între ghilimele, reîntoarcerea lor la Biserica Ortodoxă și să facă un apel către credincioși și cler ca să le urmeze calea. Următorul punct, asaltul pe teren pentru trecerea, între ghilimele, credincioșilor la ortodoxie și preluarea tuturor bisericilor greco-catolice. Și, în sfârșit, decretul numărul 358 din 1948, de la 1 decembrie, care decidea că structurile acestui cult, citez, încetează de a mai exista. Pe scurt, foarte pe scurt, luăm pe rând aceste puncte. Perioada de început. Declanșarea oficială a persecuției împotriva Bisericii Catolice din România a fost marcată de discursul lui Gheorghe Gheorghiu-Dej de la 21 februarie 1948, cu ocazia Congresului de Constituire a Partidului Muncitoresc Român. Citez. În întreaga lume, clerul catolic ascultă de ordinele Vaticanului, cărui furibundă activitate reacționară și pro-imperialistă este bine cunoscută. Am încheiat citatul. În această perioadă s-a avut în vedere cu și mai multă intensitate dezorganizarea Bisericii Catolice din România. Redăm cele mai importante momente. Noua Constituție de tip sovietic din aprilie 1948, denunțarea concordatului dintre România și Sfântul Scaun din iulie 1948, reforma învățământului și trecerea în proprietatea statului a bunurilor școlilor confesionale, 3 august 1948 și legea cultelor, decretul 177, contrară fundamentelor Bisericii Catolice din 4 august 1948. Al doilea subpunct. Organizarea adunării, între ghilimele, de la Cluj, de pe 1 octombrie 1948. Citesc dintr-un document de la Securitate. Se vor lua oricât de multe semnături. Se va ține seamă însă de faptul că un delegat de fiecare județ, cel puțin, trebuie să fie. Chiar dacă n-ar putea obține deocamdată nicio semnătură. Delegat înseamnă preot greco-catolic. Securitatea prezentă pe lângă fiecare, între ghilimele, colectiv județean, a acționat foarte brutal cu majoritatea preoților abordați pentru a semna delegații. La cea mai mică opoziție, ei au fost duși în sediile cele mai apropiate ale securității, unde au fost ținuți zile întregi, amenințați, bătuți, introduși fără haine în carcere, înspăimântați. 3. Asaltul pe teren pentru trecerea, între ghilimele, credincioșilor la ortodoxie. Pentru etapa asaltului există un document de 3 pagini intitulat Instrucțiuni pentru împuterniciții eparhiali, unde se stabilesc împuterniciții pentru cele 5 mitropolii sau episcopii ortodoxe din Transilvania care urmau să-i primească pe foștii greco-catolici. Se cere pentru, citesc, desăvârșirea acțiunii de până acum, am încheiat citatul, printre altele. Citesc din nou. Supravegherea celor ce n-au aderat, în special a șefilor sau a instigatorilor care ar încerca tulburări sau să semene îndoială. Am încheiat citatul. În timpul asaltului împotriva Bisericii Greco-Catolice, în vederea, între ghilimele, facilitării creșterii procentelor de trecere la ortodoxie și pentru a bloca comunicarea în biserică și orice rezistență a credincioșilor greco-catolici, Ministerul Cultelor și Securitatea au dat diverse ordine circulare secrete, din care amintim câteva. Citez. Declarația de părăsire a unui cult se poate face și individual și în grup, de mai multe persoane deodată. Am încheiat citatul. Prin aceasta, listele puteau fi ușor falsificate. Arestarea, în modul cel mai discret, închis ghilimelele, deschid ghilimele, a preoților care circulă dintr-o comună într-alta. Am închis din nou ghilimele. Prin aceasta, preoții au mai putut încuraja și sfătui între ei. Un alt document de 3 pagini din arhiva CC al PCR
fixează detaliile sărbătorii, între ghilimele, actului reîntoarcerii la Biserica Strămoșească, am închis ghilimelele, în ziua de 21 octombrie 1948, la Alba Iulia. Citez dintr-un document de la Securitate. Operațiunea de trecere pe teren continuă până în data de 21 octombrie 1948, până la care dată noi sperăm să fie trecuți majoritatea, urmând ca după aceasta să fie lichidate și ultimele comune care au mai rămas. Am încheiat citatul. Pentru a elimina rezistența călugărilor bazilieni din mănăstirea de la Bixad și efectul acestea asupra credincioșilor, în noaptea de 18 spre 19 octombrie 48, deci chiar înainte de ceremonia din 21 octombrie 48 de la Alba Iulia, a avut loc un asalt cu trupe, 240 de oameni au fost, prin care mănăstirea a fost desființată, securitatea stabilind transformarea acesteia într-un sanatoriu și spital cu ambulatoriu. Părinte Douăș, îmi cer scuze că intervin. Credeți că ați putea să treceți la concluzii, că mai aveți un minut? Da, ajung imediat. A urmat arestarea tuturor episcopilor, așa cum a amintit și preasfințitul Virgil, și a 25 de canonici și preoți în perioada 27-29 octombrie. Și ultimul punct, am mai sărit bineînțeles în toată lucrarea aceasta, decretul numărul 358 din 1948, amintesc numai articolul 1, care e cel mai important, bineînțeles. În urma revenirii comunităților locale ale cultului greco-catolic la cultul ortodox român și în conformitate cu articolul 13 din decretul numărul 177 din 1948, organizațiile centrale și statutare ale acestui cult, ca mitropolia, episcopile, capitolele, ordinele, congregațiile, protopopiatele, mănăstirile, fundațiunile, asociațiile, cum și orice alte instituții și organizații sub orice denumire încetează de a mai exista. Asta spuneau ei. Și în concluzie, persecuția Bisericii greco-catolice din România din 48 s-a făcut printr-o intervenție în forță a întregului aparat represiv al guvernului comunist sub atentul control al regimului sovietic. Totuși, Biserica greco-catolică din România nu a putut fi desființată. Ea a continuat să existe datorită mărturiei de credință pe care membrii ei au dat-o atât în închisorile comuniste cât și în clandestinitate. Vă mulțumesc! Mulțumim, părinte. Știu că trebuie să plecați la ore, de aceea îmi cer scuze că v-am întrerupt. Vă mulțumim foarte mult pentru modul în care ați abordat această temă foarte complexă, într-un mod atât de concis. A fost o prezentare foarte captivantă, care ne-a oferit o înțelegere mai profundă a aspectelor istorice. Mulțumim foarte mult și rămân cu acest gând: Dumnezeul nostru este mai puternic decât diavolul lor. Vă mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc, mulțumim. O invit acum pe sora Daniela Mare, lector la Facultatea de Teologie Romano-Catolică din București, să ne prezinte primul portret din această seară, Mater Clementine Maier, IBV, martiră a închisorilor comuniste. Bun venit, sora Daniela! Mulțumesc frumos! Pot să încep deja? Da, sigur, da. Da. Mi-am propus să prezint un portret al sorei Clementine Maier, bazat pe mărturia sorei Clara, care a cunoscut-o îndeaproape și care i-a fost colegă de celulă în închisorile din Mislea și Jilava și pe unde a trecut, și mai puțin pe dosarele pe dosarele CNSAS, care descriu în amănunt procesul sorei Clementine. Vreau să amintesc că din Institutul Sfânta Maria 10 surori au trecut prin închisorile comuniste, au fost condamnate la cel puțin un an jumate la Canal, la Cărat Piatră sau la Mislea sau în alte închisori. De campioana, să zicem, condamnărilor este sora Clara, care s-a ales cu 14 ani de închisoare. Dar astăzi o să vă prezint, mă grăbesc ca să mă încadrez în timp, doar portretul sorei Clementina. Și o să folosesc timpul prezent tocmai pentru a încerca să participăm mai
mai îndeaproape la evenimentele care s-au desfășurat cu ceva timp în urmă, dar care ar trebui să rămână mereu prezente, așa cum spunea preasfințitul Bercela în introducere. Mater Clementine Josefa Mayer se naște la 3 octombrie 1881 la Rettenbergen, în Germania. Intră în Institutul Sfânta Maria, este trimisă în provincia română a Institutului Sfânta Maria, iar la 15 ianuarie 1903 primește veșmântul religios la București. La 18 ianuarie 1906 depune primele voturi la București, iar la 15 ianuarie 1909 face profesiunea perpetuă. Activează ca profesoară la Mărăție, Sfântul Iosif și Pitarmoș, unde este și superioară, și o fostă elevă a școlii Pitarmoș, care este încă în viață și zilele acestea va sărbători 90 de ani și pe care o vizitez, ne întâlnim la o cafea și o amintește pe Mater Clementine. Era mereu la poartă, primea elevele externe și părinții care doreau să vorbească cu profesorii și această Mater Clementine Mayer i-a lăsat amintirea unei sau imaginea unei femei înalte, trupe și blânde și mereu zâmbitoare. Această blândețe și acest zâmbet continuu de pe chipul ei și l-a păstrat până la sfârșit și o să vedem din mărturiile sorei Clara. La școală, la Pitarmoș, Mater Clementine are o grijă deosebită față de cei săraci. De exemplu, de Crăciun, de Paști și în cursul verii vizitează deținuții din penitenciare, le duce alimente, îmbrăcăminte și ce mai au nevoie. Nu știe că la Păcărești va fi închisă ea însă și nu peste foarte mult timp. La 3 august 1948 este denunțat concordatul cu Vaticanul, toate proprietățile Bisericii Catolice sunt confiscate și trecute în proprietatea statului. Se discută soarta surorilor care au cetățenie străină. Li se permite să plece din țară sau rămân aici, unde au muncit o viață. Unele aleg să plece la Roma, la Casa Generală, de unde vor merge mai departe să lucreze în școlile din Europa, America Latină și Asia. Altele vor să rămână la o mică proprietate a Institutului în Popeșile Ordeni, unde funcționează o fermă care asigură fructele și legumele proaspete pentru eleve. Mater Clementine are posibilitatea de a aplica fiind de cetățenie germană, dar se hotărăște să rămână alături de surorile românce, multe bolnave care se stabilesc la ferma care va deveni Mănăstirea Sfânta Agnes. Îi mărturisește sorei Clara într-una dintre călătoriile spre Timiș: m-am hotărât să rămân și nu îmi retrag cuvântul. Nu-mi iau înapoi ce i-am dăruit lui Dumnezeu. Rămân cu voi, nu vă las singure. Este numită superioară provincială în 1949, iar la 24 ianuarie 1952 este arestată, judecată în lotul Leluțiu, Aurel Leluțiu, împreună cu preasfințitul Dragomir, cu frații școlilor creștine și cu câțiva laici, și este condamnată la 5 ani de închisoare pentru uneltire împotriva ordinii sociale și activitate contrarevoluționară. La încheierea procesului, președintele completului de judecată îi spune: vezi, babă, dacă ne vei rămâne datoare cu anii pe care îi vei primi. Ea răspunde foarte liniștită: dacă voi muri înainte de termen, veți ține trupul meu până îmi va expira pedeapsa. La penitenciarul Mislea locuiește în aceeași celulă cu sora Clara. O perioadă ajută la bucătărie, curăță cartofi. Când se întoarce în cameră, mai dosește în buzunar câte o ceapă, ca să facă o bucurie celorlalte deținute. Când celelalte trebuie să plece la muncă, ea le însoțește până în prag și le urmărește cu privirea. Deținutele o numesc lumina închisorii, fiindcă zâmbește mereu și le încurajează pe toate, zicându-le: nu fiți triste, vine un decret și ne vom elibera curând. Nu mai stăm mult. Într-o adeverință caracterizare din dosarul de judecată al lui Mater Clementine, este caracterizată astfel:
Este bătrână în etate de 74 de ani, mereu fiind bolnavă. Până în prezent a executat pedeapsa de 5 ani și 4 luni. În tot timpul a dat dovadă de respect față de cadrele formațiunii. Nu a fost pedepsită niciodată. În formațiune a avut o comportare bună și în momentul de față se găsea într-un stadiu foarte avansat al bolii sale. Are deja 79 de ani când se îmbolnăvește foarte grav și este dusă la infirmeria închisorii Văcărești. Este izolată și nu are voie să primească vizite la infirmeria închisorii Mislea. Sora Clara se adresează domnului Georgescu, directorul închisorii, și îi cere permisiunea de a o vizita pe Mater Clementine, mama ei spirituală, care s-a îngrijit de ea de când avea 17 ani. Îi se îngăduie să o vadă în fiecare zi, timp de o săptămână. Când o întreabă cum se simte, ea întreabă la rândul ei cum vor fi surorile de la Sfânta Agnes, dacă au ce mânca, dacă au bani pentru cele necesare. Suferința ei nu contează. Mereu se gândește la alții. La proces, episcopul Ioan Dragomir reușește să le strecoare o bucată de pâine consacrată, pe care o păstrează timp de 2 ani. Când pericolul perchezițiilor este prea mare, se împărtășesc, pentru ca trupul lui Hristos să nu cadă în mâinile milițiencelor și să fie profanat. Când vine Lizica Costel, judecată și condamnată în același proces cu episcopul Ioan Duma, aduce o felie de pâine consacrată. Cele catolice reușesc să se împărtășească de câteva ori. O bucățică mică este păstrată pentru Mater Clementine, ca viaticum în cazul morții. Mater Clementine e din ce în ce mai slăbită, dar nu se gândește la moarte, ci tot la surorile de la Sfânta Agnes. Într-o zi, sora Clara îi amintește cuvintele Mariei Vard, întemeitoarea institutului. Nu contează dacă mor în patul meu sau pe marginea drumului, sprijinită de un gard. Important este să mor în harul lui Dumnezeu. A doua zi, în infirmeria penitenciarului Văcărești, Mater Clementine îi spune zâmbind luminoasă: să știi, sora Clara, că m-am gândit la cuvintele Mariei Vard. Sunt fericită să mor unde vrea bunul Dumnezeu. Sunt gata să împlinesc voința lui unde și cum vrea el. După 2 săptămâni, de la data la care sora Mater Clementine a fost transportată de la Mislea la penitenciarul Văcărești, vine o deținută, da, care a fost în același salon cu Mater Clementine. Într-o joi seara, doctorul îi spune deținutei Mater Clementine că va muri, așa că celelalte să aibă grijă de ea. Milițianca de serviciu le permite celor 22 de deținute să se strângă în jurul muribundei și să se roage rozariul. Cu puțin ulei strâns de pe supă și un fitil din vată, încropiseră deja o candelă și o aprind. Se roagă rozariul până la 4 fără un sfert, când Mater Clementine deschide ochii și se uită în jur. Parcă ar căuta pe cineva. Le zâmbește, iar chipul ei strălucește. Închide iarăși ochii până la 4, când îi redeschide pentru ultima oară. Moare zâmbind, cu chipul strălucind de lumină. E 21 iulie 1955. Mai avea de ispășit 6 luni. A cerut îngăduința de a muri acasă, la mănăstirea Sfânta Agnes, dar a fost refuzată. Este aruncată împreună cu alte deținute la groapa comună a închisorii. În spital mor zilnic 2-3 bolnavi, dar nimeni n-a mai văzut ceva asemănător. Una dintre ele mărturisește: eu sunt catolică, nepracticantă, dar Mater Clementine mi-a scuduit sufletul. Cele 2 deținute care au dus-o în brațe până la mașină îi spun sorei Clara: măicuță, când dumneavoastră i-ați dat ceva în gură, fața ei a început să strălucească. Nu știu ce i-ați dat. Era Sfânta Împărtășanie. După eliberare, sora Clara reușește să obțină desfumarea, o recunoaște după sprâncenele pronunțate și împreună cu surorile de la mănăstire o reînhumează în cimitirul Belu Catolic la parcela lor. Sunt prezenți preotul ortodox al închisorii Jilava și capilanul mănăstirii, părintele Rafael Hag. Deși au trecut 10 ani, surorile îi vizitează mormântul și se roagă, amintindu-și povestirile despre buna Mater Clementine, vorba ei blândă și chipul luminos. Mulțumesc pentru răbdare și scuzați bâlbâiala din viteză. Mulțumim, sora Daniela, pentru prezentare. Într-adevăr, Iisus a promis că El însuși va da mărturie înaintea Tatălui Ceresc, nu? Pentru cei care își mărturisesc credința în El înaintea oamenilor. Și vedem cum această promisiune
I-a adus sorei Clementine mângâiere și speranță în momentele de încercare și de persecuție. Îl invit acum pe Părintele Lucian Dâncă, directorul Școlii Doctorale de Teologie și Studii Religioase din cadrul Universității din București, să ne vorbească despre Institutul de Studii Bizantine în dosarele securității. Bun venit, Părinte Dâncă! Uitați să dau domnul microfon, mulțumesc, scuze. Așa. Și acum prezentarea. Acum prezentarea, da. Voilà. Mulțumim. Seară bună tuturor, mulțumesc pentru această inițiativă de a comemora o pagină tristă, dar în același timp și glorioasă a istoriei bisericii atât greco-catolice cât și romano-catolice din România. Aici nu vă vorbesc de un personaj, vă vorbesc de un institut care și el a fost victimă acestei persecuții, Institutul Francez de Studii Bizantine, așa cum l-am descoperit în dosarele securității. Aici aveți cei mai de seamă reprezentanți, o să vă spun câteva din numele acestea în curând. Vă vorbesc în 3 puncte: începutul institutului la Constantinopol, perioada lui de glorie aici la București între 37 și 47 și persecuția comunistă. Mă voi axa doar pe dosare și pe documente pe care le voi comenta un pic și voi avea și puțin text, sper să mă și încadrez. La început trebuie să fac memoria acestui părinte, Marie Alip lui Baral, care activează în România timp de 25 de ani și care adună bănuți cu bănuți sau bănuți peste bănuți să construiască imensa clădire în care noi locuim astăzi. Aici v-am pus și o mărturie a abilității lui de a cunoaște limba română, astfel încât a tradus chiar poezii din Mihai Eminescu în limba franceză, ceea ce nu este la îndemâna oricui. Voilà, asumpționiștii ajung în România în anul 1934 cu încuvințare, în București, cu încuvințarea monsenerului Frențiu, unde au un internat pentru studenți și se ocupă cu pastorala Bisericii Greco-Catolice din București, în particular la Strada Polonă. În 1936 deschid o nouă comunitate pe Știrbei Vodă, numărul 74, Institutul Sfânt Augustin, unde au loc conferințe și cursuri academice. Acest institut va fi acuzat de staliniști ca fiind un loc unde se întâlnesc goliștii, cu conferințe goliști și așa mai departe, și va fi închis și acesta foarte repede. În 1937, la insistențele istoricului român Nicolae Iorga, Institutul de Studii Bizantine de la Istanbul vine la București și se va numi Institutul Francez de Studii Bizantine. Are o revistă publicată, se numește Ecodoria, care aici la București va lua un nou titlu, Revue des Études Byzantines. Se țin conferințe, cursuri și o bibliotecă bizantină de circa 30.000 de volume la acea vreme. La 8 mai 1938 are loc inaugurarea EFEIB-ului printr-o conferință magistrală ținută de Nicolae Iorga, într-o franceză impecabilă, la sediul Bibliotecii Centrale din București, Centrale Universitare Carol I, unde este descris și scopul misiunii: cercetare științifică în domeniul bizantinologiei, colaborări cu savanți români, bibliotecă specializată în studii bizantine, sigilografie și epigrafie și o capelă consacrată de arhiepiscopul Alexandru Cizar la 19 martie 1938, care este deschisă publicului și la care participă mulți catolici români și străini la celebrările religioase. Se spune acest refren: pour respirer le bonheur de France. Aici vă dau câteva nume relevante din acea fotografie văzută adineori: Jean d'Aruzes, Jean Guyard, Raymond Janat, Severin Stalaville, Venance Grumet, Louis Petit. Sunt câteva din marile nume de bizantiniști, fără de care astăzi nu putem studia prea multe bizantinologie în facultățile noastre de teologie. A doilea punct, perioada de glorie, aici la București, în 38 și 47, Părintele Vitalian Loran devine șeful de bataie în această misiune a asumpționiștilor în București. Aici v-am pus doar 2 documente găsite în arhivele securității care atestă activitatea științifică a Părintelui Vitalian Loran și succesul de care se bucură în acest context românesc. Aici aveți un fel de pașaport, era acesta, al Părintelui Baral, a Părintelui Vitalian Loran, pentru că el circula foarte des între Istanbul, Israel, Grecia și așa mai departe, și avea nevoie de acest document eliberat de delegația franceză din București. Și aici aveți o pagină din ilustrațiunea română din anul 1938, care consacră o pagină deschiderea Institutului de Studii Bizantine la București din anul 1938. Aici iarăși aveți 2 documente. Prima, unde Vitalian Loran este numit președinte de onoare al acestei asociații culturale franco-române de la Timișoara, iar aici aveți o scrisoare prin care Părintele
Laurent cere guvernului român să fie scutit de taxe, spunând că se ocupă de activitate culturală. Aici avem iarăși un document prin care Vitalin Laurent, directorul acestui institut, expune scopul IFEB, v-am spus sintetizat câteva lucruri în adineori, și ajung la partea a treia, care e mai interesantă pentru noi și care ocupă, scopul acestei întâlniri din seara aceasta, persecuția comunistă. În octombrie 47, ceea ce trebuia să se producă s-a produs, părintele Vitalian era urmărit de securitate, iar în casă era adăpostit acest Camil Demetrescu PNCCD. Și cam de acolo a plecat toată istoria aceasta tristă cu asumpționiști aici. Între 7 octombrie și 21 noiembrie 47, Vitalin Laurent, Jana și Daruzes, 3 preoți asumpționiști francezi, sunt încarcerați la Jilava pentru acțiuni dușmănoase la siguranța statului. Iar pe 22 noiembrie 47 și 3 asumpționiști se angajează să părăsească țara, fără a mai ști dacă vor mai putea reveni vreodată. Ei sperau să revină în curând, dar nu s-a mai întâmplat. În timp ce Camil Demetrescu va rămâne în închisorile comuniste mulți ani, la Sighet, Râmnicu Sărat, Aiud și așa mai departe. Între 47 și 50 începe epopia transferării bibliotecii la Paris, unde se află până astăzi, și aici am pus câteva ipoteze. Aici avem un document din arhivele securității în care se văd cum vedeau securiștii misiunea IFEB-ului la București. Spunea că era ținut călugări asumpționiști, fondat la Constantinopol, care ajunge în România, face propagandă catolică, imobilul se construit de asumpționiști, au și numele arhitectului, au și străzile, au și și au și scopul acestui institut. Apoi am un alt document din care reiese ce știau securiști despre părintele Laurent, că era urmărit, nu? Teolog de renume mondial, doctor în științe orientale, membru corespondent al Academiei ale Inscripției Artei Frumoase, titular la Colegiul de France, profesor la Institutul Nicolae Iurea, o grămadă de titluri care atestă această activitate de glorie pe care asumpționiștii au făcut-o în acest institut. De aici avem un raport al securității din care reiese faptul că părintele Laurent asumă vina adăpostării lui Camil Demetrescu pentru a spune pe ăștia doi eliberații, eu sunt cel vinovatul. Acesta este părintele Vitalin Laurent și declarația pe care ei au trebuit să o facă, angajându-se că vor pleca din țară și că nu vor spune nimic ce s-a întâmplat sau ce au suferit ei la Jilava. Și aceeași declarație o avem și la ceilalți doi care au fost încarcerați la Jilava. Aici avem un raport al securității în comuniste prin care se certifică faptul că cei 3 asumpționiști au părăsit de dreptul România și au ajuns cu bine la Paris. Însă IFEB, spun ei, continuă activitatea provizoriu în clandestinitate datorită acestui părinte Emil Jean și fratele Petru Bărsan, care mai locuiesc în imobil, dar pentru că imobil deasupra era deja confiscat, ei erau la demisol. Și, în fine, ultimul slide, clădirea din Cristiantel așa, a avut mai multe destinații după această fatidică dată 22 noiembrie 47, și anume, într-o perioadă funcționează în clandestinitate cu aceștia doi, după cum am spus adineori. Între 51 și 60, clădirea este încredințată societății Crucea Roșie, în speranță că asumpționiștii vor reveni în curând, dar nu s-a mai întâmplat. Apoi, între anii 60 și 70, are loc naționalizarea, iar clădirea asumpționistă intră în patrimoniul statului și am aflat că a fost o perioadă de vreme Ministerul Agriculturii. Între 70 și 89, clădirea devine sediu mai multor instituții de stat, nu le știu pe toate, iar din 89, în clădire se instalează o policlinică medicală cu mai multe specializări, pediatrie, stomatologie, planificarea familiei. Aici este clădirea inaugurată în 38, aici este ușa prin care se intra în timpul perioadei comuniste într-un atelier de făcut proteze dentare. Da? Astăzi este capela noastră minunată. Așa. În toată această perioadă, doar etajul bibliotecii nu a fost folosit. Noi, când am recuperat casa în 2005, într-adevăr, acel etaj 3 la care se afla biblioteca era într-o stare destul de lamentabilă și acum Asumpțiuni și-a recuperat această clădire care funcționează din nou ca centru de studii bizantine și întâlnire creștine. Vă mulțumesc! Un alt maraton. Vă mulțumim, Părinte Dântă, pentru resursele și referințele pe care le-ați oferit pentru aprofundarea acestui subiect și ca de fiecare dată ați reușit să ne captivați atenția și să ne faceți să reflectăm asupra moștenirii acestor martori de data aceasta ai regimului comunist și asupra valorilor pe care le-au apărat cu atâta curaj. Vă invit acum pe sora Letiția Crihelman să ne vorbească despre un alt portret de martiriu, de data aceasta un martiriu în alb, Maica Sofia Mureșan,
și modul în care traseul detenției a fost și pentru ea un drum de sfințire. După intervenția sorei Letiția vom avea o sesiune de întrebări. Văd că sunt câteva întrebări în chat. Mulțumim, părinte. Așa, și sora Letiția. Lăudați să fie Iisus. În veci. Aș fi dorit un screen share. Da, dar nu reușesc să vă văd. O secundă. Aici. Așa, gata. Rezolvat. Gata, ar trebui să puteți acum, da? O secundă. Da. Doresc să vă prezint câteva aspecte din viața Maicii Sofia Mureșan, care a fost superioara generală a congregației noastre, a congregației surorilor Maicii Domnului. Îmi cer scuze, oare se vede? Foarte bine, foarte bine se vede, da. Așa. Deci Maica Sofia a fost superioara generală a congregației noastre din 1947 și până în iulie 1993. Dânsa a purtat pe umerii săi firavi crucea slujirii congregației, la care în 1948 s-a adăugat crucea persecuției comuniste, dovedind tărie spirituală și credință neclintită în cei aproximativ 40 de ani de existență clandestină a Congregației Maicii Domnului, până la căderea regimului comunist și atingerea limanului ieșirii la lumină și al începutului renașterii congregației. Privind retrospectiv firul vieții Maicii Sofia și concentrându-ne pe anii persecuției declanșate în urmă cu 75 de ani de la scoaterea Bisericii Române Unite în afara legii, viața ei se dezvăluie ca o călătorie marcată de evenimente dure, urmate de integrarea lor în cheie spirituală, treceri de la infern la paradis, păstrând candela speranței mereu aprinsă, primind astfel harul de a continua călătoria. În mod special doresc să vă supun atenției cele două perioade pe care le-a trăit de detenție. Sigur, cu contextul de început și de final la fiecare. Prima perioadă are ca punct de plecare comuna Jucu de Jos, din județul Cluj, locul de unde a fost deportată cu celelalte surori la Mănăstirea Ortodoxă Bistrița din județul Vâlcea. După 2 săptămâni este luată din mijlocul surorilor și dusă la Mănăstirea Sfânta Agnes a congregației actualmente numită Congregație Oiezu din localitatea Popeșle Orden, județul Ilfov. Este impresionant modul în care descrie starea ei după ce ajunge la Mănăstirea Sfânta Agnes. Prin bunătatea și purtarea de grijă a Mântuitorului nostru Iisus, am ajuns într-o mănăstire catolică. Cum se simte acel suflu sfânt al catolicismului și al sufletelor consacrate. Dar, dulce Iisuse, nu uita de turma rămasă în exil la Bistrița. Ai tu grijă ca nu cumva să fie hrănită cu ierburi otrăvite. Am încheiat citatul. În cele 6 luni cât a locuit la Mănăstirea Sfânta Agnes, a fost vizitată de regentul nunțiaturii din București, monseniorul Gerald Patrick O'Hara, care era informat de deportarea surorilor din Congregația Maicii Domnului la Mănăstirea Ortodoxă Bistrița. Cu această ocazie, Maica Sofia i-a spus că, între timp, surorile fuseseră trimise de la Bistrița în familiile de origine, fără nimic. Iar regentul nunțiaturii a convenit cu Maica Sofia să facă să-i parvină o sumă de bani care să fie distribuită surorilor. Așa s-a și întâmplat, dar nu fără să afle securitatea statului. În consecință, în 6 martie 1950,
Maica Sofia și surorile Congregației Maicii Domnului de la Mănăstirea Sfânta Agnes au fost ridicate, iar dânsa a fost dusă la închisoarea pentru anchetă Rahova. De acolo, în luna mai, a fost dusă la penitenciarul Jilava, iar în octombrie 1950 a fost dusă la lagărul de triere din Ghencea, unde erau selectate persoanele destinate lagărului de muncă de la canalul Dunăre-Marea Neagră. În anul 1951, timp de 10 luni, a fost purtată prin diferitele închisori de anchetă și detenție din zona București. În data de 7 decembrie 1951, este trimisă cu domiciliu obligatoriu la Mănăstirea de Maici Romano-Catolice din Timișul de Sus, actualmente Congregația Iezu. Ajunge în 8 decembrie 1951. Citez: "Ne-au deschis poarta și am intrat. Am mers drept în capelă, unde se cânta doxologia de încheiere a Sfintelor Exerciții Spirituale." Am încheiat citatul. După 2 ani și jumătate, în iunie 1954, i s-a ridicat domiciliul forțat, dându-i se libertatea de a se întoarce în familie, mai întâi la Someșeni, stabilindu-se apoi la Carei, județul Satu Mare. Voi trece acum la cea de-a doua perioadă de detenție. În vara anului 1956, s-a deschis la Craiova un spital regional al cărui director dorea să angajeze personal format din asistente medicale și infirmiere care să fie călugărițe. Așa se face că în plină perioadă comunistă, la 20 august 1956, a luat ființă în mansarda acelui spital nou o comunitate clandestină de 23 de surori. După 2 ani de existență, în 13 noiembrie 1958, după împrejurări tulburătoare, Maica Sofia a fost arestată și dusă la securitatea din Craiova. După aproape un an, cu nenumărate anchete mai lungi sau mai scurte și în condiții la limita suportabilului, i s-a comunicat că vina dânsei este foarte mare, anume, citez, "pentru că ați continuat să trăiți în comunitate călugărească și să funcționați, în vreme ce mănăstirea dumneavoastră a fost desființată." Am încheiat citatul. Traseul acestui nou tip de detenție a început la securitatea din Craiova. După procesul din 15 iunie 1959 a fost transferată la celularul din Craiova, iar în luna noiembrie 1959 a fost dusă la penitenciarul Jilava. În primăvara anului 1960 a fost dusă la penitenciarul din Miercurea Ciuc, care era una dintre cele mai grele închisori pentru femei, spune Maica Sofia în memorii. În luna mai 1960 s-au recrutat femei deținute politic pentru colonii de muncă și a fost selectată și dânsa într-un lot de 50 de persoane și dusă în colonia de muncă Arad, iar ulterior în colonia de muncă pentru femei Gai, în periferia Aradului. În luna aprilie 1962 a fost transferată la securitatea din Cluj, unde a stat până în 15 iunie 1963, fiind apoi transferată la penitenciarul din Cluj, unde a mai rămas pentru câtva timp. Apoi a fost dusă pentru a 4-a oară în viața ei la Jilava, doar pentru o perioadă de tranziție, pentru că în octombrie 1963 a fost transferată pentru a 2-a oară la penitenciarul din Miercurea Ciuc. La sfârșitul lunii februarie 1964 a fost dusă la penitenciarul Oradea. Acesta a fost locul în care, la data de 14 aprilie 1964, citez, a sunat goarna eliberării în toate închisorile. Ni s-a citit decretul de amnistiere. Fiecare trebuia să meargă de unde a fost arestat. Prin urmare și eu trebuia să mă duc la Craiova. Am încheiat citatul. După ce a rezolvat situația cu documentele de identitate la Craiova, pentru a fi în legalitate, Maica Sofia s-a stabilit cu domiciliu obligatoriu în familie, în orașul Carei. Citez, "Cât e de bun Dumnezeu, în veci voi cânta mila Lui. Cărările Lui sunt nepătrunse de noi, dar toate duc la liman pentru cei ce și-au pus toată încrederea în El." Am încheiat citatul. Și închei mulțumindu-vă pentru atenție și de asemenea doresc doar să menționez că în 6 ianuarie 2022
s-a deschis cauza de beatificare a Maicii Sofia în faza eparhială. Mulțumesc! Mulțumim și noi, sora Letiția, și nu ne-a zis nimic despre carte. Poate o aveți lângă dumneavoastră să ne... Așa, să puneți în chat un link, poate mai sunt persoane care doresc să o cumpere. Mulțumim că ați împărtășit. Așa, foarte frumos. Mulțumim foarte mult pentru carte. Mulțumim că ați împărtășit cu noi această poveste de viață și cred că ne-ați deschis ochii și ne-ați sensibilizat față de rolul pe care Maica Sofia l-a avut în păstrarea și promovarea vocației la viața consacrată chiar în timpul prigoanei comuniste, cu acea inițiativă de a deschide în mansarda unui spital o comunitate religioasă. Cu adevărat un exemplu viu de forță și de spiritualitate. Mulțumim! Sunt câteva întrebări în chat, însă văd că știu că părintele Doboș, părintele Dâncă au trebuit să plece la cursuri și nu știu dacă preasfințitul Bercea sau un alt invitat dintre cei care sunt prevăzuți pentru astăzi ar putea să ne răspundă la întrebarea dacă a avut vreo influență în momentul 1 decembrie în scoaterea în afara legii a Bisericii Greco-Catolice din 1948. Aceasta ar fi o întrebare. Și o altă întrebare despre relația dintre Biserica Greco-Catolică și Biserica Ortodoxă înainte de 1948. Da. Pe scurt. Pe scurt, da, indiscutabil. 1918 erau exact 30 de ani. Nu a avut o influență, pentru că, de fapt, acesta era un ordin din partea lui Stalin. Și comunismul s-a instalat în țările noastre începând din 1946. Da. Deci nu a avut legătură una cu cealaltă. Din contră, doar atunci când s-au împlinit 50 de ani, eu mi-aduc aminte că în 68 au dorit ca să îl folosească pe preasfințitul Iuliu Hosu, dar dânsul a cerut libertatea bisericii și nu s-a putut face, mă rog. Deci nu a avut o legătură una cu cealaltă. A doua întrebare despre legătura dintre bisericile greco-catolică și ortodoxă înainte de 1948. Depinde, mă rog, din punct de vedere instituțional, ortodoxii, mă rog, nu au fost totdeauna foarte disponibili, cum de altfel sunt și astăzi în raport cu noi. Eu încerc să fiu foarte elegant, inclusiv în cuvinte. Dar, cu siguranță că au fost foarte multe comunități unde s-au înțeles foarte bine. Deci erau comunități unde erau sate, unde erau două biserici, una ortodoxă, una greco-catolică, și când lipsa unul dintre preoți, toți mergeau la cealaltă comunitate. Problema unirii bisericilor s-a pus de mai multe ori, inclusiv la 1848. Atunci, mă rog, este istorică problema și trebuie discutată pe îndelete, nu este că se răspunde așa printr-o întrebare și cu un răspuns care să nu te trimite nicăieri. Da, este adevărat că și atunci au fost unele probleme, nu erau probabil atât de grave, erau comunitățile foarte bine închegate, erau preoții la locul lor, iar preoții noștri au purtat standardul ideii de unitate națională în Ardeal. Se știe această treabă. Pe de o parte, iar pe de altă parte au purtat standardul educației la care a fost ridicată. Acum se știe că foarte mulți dintre preoții și profesorii de la Blaj au plecat în Principate, pe la București, pe la Craiova, pe la Cernăuți, Aron Pumnu era preot greco-catolic. Celib. Simeon Bărnuțiu era preot greco-catolic. Cine să vă spun? Titu Maiorescu era nepot de preot greco-catolic de la Cetea Crânoasă. Deci, marile personalități care au avut o foarte mare influență asupra culturii românești.
Se știe că influxul a pornit de la Blaj, adică impulsul, nu influxul, impulsul a pornit de la Blaj și apoi după aceea de acolo s-a dezvoltat. Da. Din motive de timp, pentru că suntem un pic în afara timpului pe care l-am promis participanților, și anume o oră și jumătate, o întrebare la care cred că momentan puteți răspunde doar cu da și nu, sau nu știu, și persoana, domnul Bot Alexandru, poate dorește să vă scrie personal, și anume dumnealui întreabă dacă au fost închiși preoți greco-catolici în închisorile din Pitești și dacă da, dacă au făcut parte din, numește dumnealui, bestialul experiment Pitești. Cred că nu putem să dezvoltăm aici, dar putem să spunem da sau Au nu. fost Da. și unii au făcut, iar alții au fost, de exemplu, lotul cu preasfințitul Tode a plecat în zilele acelea când începea acel experiment Pitești. Da. Deci a fost, inclusiv preasfințitul Todea a fost acolo, nu a intrat în astea, că au fost duși și preoții de acolo. Adică o parte dintre ei, lotul episcopilor. Mulțumim foarte mult pentru aceste răspunsuri. O să mai avem o serie de întrebări după următorii 3 vorbitori. Aș dori acum să-l invit pe domnul profesor Ioan Mitrofan, cel care timp de mai mulți ani a slujit în Institutul Teologic Greco-Catolic din Blaj ca profesor și rector. Bun venit, Părinte Mitrofan, și vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Astăzi ne veți vorbi despre omul care v-a deschis calea spre preoție, evocând imaginea cardinalului Alexandru Todea. Aveți cuvântul, Părinte. Mulțumesc. Vreau să spun că, de fapt, Biserica Greco-Catolică nu a fost desfințată, ci interzisă. Și ea a existat și în subteran, aș zice eu, în toată perioada până în 1989, când din nou a fost acceptată ca una din confesiunile recepte și acceptate în rândul confesiunilor aprobate de țara noastră. Încep cu sfârșitul. Preasfințitul Alexandru, episcopul care mi-a pus mâinile în cap și m-a cuprins în cinul preoțesc, a fost un om foarte dârs și foarte convins de credința sa, pentru că mai bine de 12 ani de pușcărie și câțiva ani de ascunziș, în 64, când a ieșit din nou la lumină, făcând parte din generația înlocuitoare a vechilor episcopi care au fost primii persecutați, dar nici dânsul și nici ceilalți din a doua generație n-au scăpat de această persecuție. N-a învățat nimic de a renunța, de a face compromisuri în pușcărie și de îndată ce s-a văzut liber și cu domiciliul la Reghin, unde fusese înainte protopop, a început să contacteze grupurile, preoții de nădejde, credincioși, care să reconstituie structura bisericii în umbră. În felul acesta pot să spun eu că am luat povestea de la sfârșit, dânsul fiind omul de care vreau să menționez că este cel care mi-a deschis drumul spre preoție, dar este chintesența activității pe care am desfășurat-o până acolo și în câteva puncte scurte aș vrea să spun că toți cei de până aici pe care îi voi menționa, fiecare a fost omul care mi-a deschis drumul spre preoție. Am fost hirotonit în 1979, deci 10 ani înainte de eliberarea sau repunerea în legalitate a bisericii noastre, și nu mă număr printre eroi și printre victimele comunismului decât într-un mod figurativ, pentru că n-am fost închis, n-am fost bătut, numai anchetat un pic așa. Și am stat 10 ani de zile ca preot sub supraveghere a autorităților care după o lună sau două de la hirotonire știau despre treaba asta, dar nu le-am dat satisfacție și n-au avut confirmarea că sunt preot.
Mai cu seamă că, de îndată ce mi s-a adus la cunoștință crima de a desfășura activitatea ostilă statului român, m-am prezentat de urgență la preasfințitul Tăudea la Reghin și i-am spus ce s-a întâmplat și a zis așa: nu scrieți, nu recunoașteți și nu dați nume, că atunci se complică lucrurile. Dar, dumneavoastră, știți asta. Cât vreme nu există o biserică, nu există nici preot. Când va fi biserica liberă, veți fi preot. Și cu această permisiune sau cu această indicație m-am comportat în toată această perioadă, deși știau, dânsii erau convinși, dar nu aveau argumentele necesare, probabil, să mă constrângă în vreun fel. Mă întorc la început. Eram un copil dintr-o familie modestă și mama ne-a dus la biserică de mici. N-am fost departe de biserică și chiar m-am implicat cât se putea în viața liturgică a bisericii din sat, care, conceput fiind eu greco-catolic, m-am născut sub ocupația ortodoxă, zic, și am mers în biserică, am fost botezat de un preot fost greco-catolic, care trecuse, semnase, și mama a fost consecventă, deși a fost greu cu 3 copii foarte aproape unul de altul, cu învățătura pe care o primea de la preotul din sat, preotul grec-catolic, care din 1929 și până în 1948, acolo a venit, de acolo a plecat în Bejenie. Părintele Ioan Coma, Coti îi ziceau, care predica foarte bine și mama era o ființă foarte receptivă și vinea acasă și ne făcea educația. Țin minte, și asta m-a intrigat, zicea: cine își iubește copiii, nu scruță, nu iau. Și eram supărat. Cine e ăla care comandă ce să facă mama cu ea? În fine, a trecut o vreme, am crescut, eram adolescent și în ultimul an de liceu am făcut cunoștință cu Biserica Romano-Catolică din Alba la o primiție, prima liturghie a generației respective din Alba, Institutul din Alba Iulian. Și am dobândit acolo prieteni care, sigur, m-au îndrumat într-un fel sau altul și am încercat să găsesc o modalitate de a face și o teologie. Bineînțeles că printre alte persoane care mi-au deschis ochii sau m-au lămurit cu această tentativă, era chiar preotul din sat, un călugăr, morar modest, care studia la Sibiu, atunci aș completa studiile la Sibiu, și am mers cu probleme de tineret la dânsul. Știam de la mama o formulă pe care n-am înțeles-o și nici nu ni s-a explicat. Probabil erau timpuri în care n-avea de ce să ni se explice acest lucru. Zicea: când a plecat părintele Coman, nu știam unde și de ce, a spus: dacă zidurile acestea s-ar dărâma pe mine, eu legea nu mi-o las. Dânsul construise o biserică nouă față de cea pe care a găsit-o de pe 1700 și mai de mult, o biserică din lemn, cum erau atunci bisericile noastre. A făcut o biserică din zid care dăinuie și astăzi și este aspectuoasă și măreață. Și a plecat. Bine, mergând la călugărul acesta, am primit de la dânsul un elogiu. Zice: uite, ați văzut că am scris pe pisanie, deci pe inscripția de la ușile de intrare, că biserica a fost construită de părintele Coman Ioan. Nu i s-a precizat identitatea lui Coman. În fine. Și eu, sfătos și prost, în sensul de naiv, zic: și eu știu ceva de părintele Coman. Și m-am apucat și i-am spus formula asta de la mamă. Și toată discuția noastră constructivă s-a prăbușit și a zis: i-aș arăta lui tradator din neam. Când a zis că nu și-ar lăsa legea dacă se dărâmă biserica pe el. Și am mers acasă răvășit și am întrebat-o pe mama: mamă, cine e trădătorul ăsta de neam de la care dumneata ne-ai făcut educație religioasă? Mai trăiește? Da, nu o să-mi faci cunoștință. Ei, când mi-a făcut cunoștință cu dânsul, i-am vizitat acasă în Alba Iulia, erau stabiliți și pe funcție de muncitor și pensionat de la muncitor la un centru de distribuție, carburanți și lemne.
primul lucru pe care mi l-a spus a fost: vrei să mergem la Preasfințitul? Acum, la adolescență, cam toți adolescenții sunt năzdrăvani și așa conspirativ, cumva, cum mi-a zis, n-am întrebat cine e Preasfințitul, unde e Preasfințitul, ce e Preasfințitul. Și imediat am zis da. Am stabilit o zi și am plecat la Reghin. S-a gătat timpul? Aproape. Aproape. Deși e foarte interesantă povestea dumneavoastră de viață. Și mă opresc. Și am ajuns cu părintele Coman la Reghin și Preasfințitul Todea s-a bucurat că era proaspăt ieșit din închisoare, 3 ani de la eliberare, și îi spune părintele, mă prezinte: Preasfințite, tânărul ăsta vrea să studiază teologie. Și acum personalitatea dânsului, care era așa un om dintr-o bucată și voinic și hotărât, zice: vrei să te faci popă? Și am zis: vreau să studiez teologia. Ai ceva de scris? Da. Și atunci mi-a dictat programa analitică care rivalizează toate programele de acum tocate în diferite denumiri, manualele care trebuie, și am ajuns la București pentru că am început să studiile economice. Și 11 ani de zile am studiat și Capitalul lui Marx, și Dogmatica lui Suciu, și 1, și 2, și 3, și 4, și Uzul Sacramentelor și altele. Iar în această perioadă, întorcându-mă acasă, în vacanțe, după aceea ca economist, în Alba Iulia, îl vizitam și m-a studiat, m-a verificat așa discret, niciodată nu vehement și direct. Și după 11 ani a zis: ei, ce facem? Mergem înainte. Cum? Singur. Foarte bine, așa m-am gândit și eu, dar vreau ca alegerea să fie a dumneavoastră. Și mi-a spus: aveți săptămâna asta la dispoziție, nu vă trimit la exerciții spirituale că să transpiră evenimentul, veniți duminică dimineața la ora 10. Și tot adolescent încă, n-am respectat ora și apoi am avut prima întâlnire cu dânsul, mai dur așa, și a zis: m-am dus de la 8 și tot am bătut în ușă și am plecat și iar am venit și a zis: de 2 ore ne terorizezi. Șez aici. Și m-a pus să șez în antecameră, că mai era unul, părintele Rus Ioan, tatăl atâtor ruși care sunt în cler și în congregații. Și, și bineînțeles că după ce și-a expediat pe ceilalți, a zis: gata, acum, la baie, asta era o normă, să te speli pe mâini și să-ți lustruiești încălțămintea, și m-a pus la moară. Sigur că în camera aceea era o doamnă, doamna Valerica, pe care o cunoșteam, și era un tânăr care stătea cu fața în palme, plecat și îngenunchiat acolo într-un colț. Nu mi l-a prezentat nimeni, nici nu am avut eu. Emoțiile au fost grozave și mi-a pus mâinile pe cap și a crezut că mi se despică, așa grele au fost mâinile. S-a terminat, s-a zis: până aici diaconie, de aici spre preoție. S-a terminat liturghia și s-a pus în genunchi și a zis să-i dau binecuvântarea. Acum, învățasem eu între timp ceva, dar nu totul. Și m-am dus până acolo: harul Domnului, dragostea lui Dumnezeu Tatăl, Împărăția Sfânt să vie peste tine. Și m-am oprit și îmi citeați de acolo: preot Alexandru, preot Alexandru, cu alt soldar și așa. S-a pus pe scaun și mi-a făcut prima predică și a zis: ceea ce faci dumneata la 30 de ani este un gest eroic și să îl duci înainte cât ține motorul. Și așa s-a întâmplat, că a ținut motorul, a venit, am stat 10 ani de zile, tata a murit, nu știa câți preoți, ceilalți din familie erau oarecum preocupați că nu mă mai însor, cum era moda, și în 1990 m-a văzut pentru prima dată mama îmbrăcat pe Câmpia Libertății, alături de actualul Preasfințit Virgil și de cardinal Alexandru Todea. Mulțumesc de răbdare. Părinte Mitrofan, noi vă mulțumim pentru această mărturie extraordinară de viață, pentru exemplu dumneavoastră de credință și sfințenie în timpul vieții și despre lucrarea Duhului Sfânt în fiecare suflet pe care îl alege să-l slujească în mod deosebit, așa cum l-a slujit și îl slujiți dumneavoastră. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență. Dau cuvântul doamnei Țitonia Zegrea Maria Magdalena, masterandă la Universitatea din București, la Facultatea de Teologie Romano-Catolică,
Dumnezeu ne va vorbi în seara aceasta despre descoperirea dosarelor martirilor în Zeghe. Aveți cuvântul. Bună seara! Mulțumesc, sora Adina. Greu să vorbești după Părintele Mitrofan. Așa este. Ceea ce voi relata eu este din ceea ce am citit, din ceea ce am cercetat. Părintele Mitrofan a relatat din ceea ce a trăit. Scriitoarea Mia Pădurean, fiica Blajului, mărturisește despre anii copilăriei și ai adolescenței ce i-au fost înnegurați de suferințele oamenilor care n-au cedat nici chiar în fața morții, ci au murit cu fruntea senină, sperând că urmașii lor vor continua lupta. Dar la ce fel de luptă ne referim? O luptă cu arme în mână și violență fizică sau agresiune verbală? Nici de cum. Lupta pe care trebuie și avem datoria să o continuăm este o luptă a argumentelor, documentelor și faptelor. O luptă luminată de credință și unire pentru una catolică și apostolică biserică și pentru urmașul Sfântului Petru, Papa de la Roma, cum îi spunem noi românii, călăuziți de exemplu episcopilor martiri. La momentul 1948, autoritățile comuniste aveau nevoie de o semnătură a unui arhiereu pentru a demonstra revenirea Bisericii greco-catolice în rândurile ortodoxiei. Această semnătură nu s-a putut obține nici pe cale pașnică prin așa numitele invitații la renunțarea la catolicism însoțite de promisiuni, cum ar fi titluri și funcții înalte, nici pe cale abuzivă, prin amenințări sau tortură. Îmi cer scuze. Dintre ierarhii greco-catolici, niciunul nu a cedat. Credința a primat în fața propriei vieți. Cardinalul Alexandru Todia mărturisește: noi am suferit pentru credință și mai ales pentru capul bisericii, iar Biserica Unită cu Roma Greco-Catolică a răspuns prin glasul episcopului Arhanghel Ioan Suciu: mai bine murim decât să trădăm. Cutremurătoare și șocantă e relatarea Luciei Hosu Longin despre descoperirea dosarelor episcopilor beatificați de Papa Francisc la Blaj. Ea consideră că această beatificare este aidoma învierii eroilor pentru credință. Faptul că această descoperire se întâmpla între anii 1997-1998 e cu atât mai uluitoare. De aici se naște o parte dintre acele întrebări ce nu își vor găsi probabil niciodată răspunsul. Trecuseră anii de la Revoluția din 1989 și mă întreb: de ce atât de târziu au fost scoase la lumină? Dacă realizatoarea celebrului documentar Memorialul Durerii n-ar fi săpat prin arhive, ar fi fost cineva interesat de biografiile acestor eroi? Acestea au ajuns să fie prezentate la arhivele Ministerului Justiției de la Cernica datorită unor legături de prietenie și o bună comunicare cu personalul instituției. Ca urmare a acestui fapt, dânsa nici nu nominalizează în mărturia sa persoanele. În timpul cercetărilor, șeful arhivei a adus un dosar ce conținea documente și fotografii ale episcopilor și preoților care au fost obligați să-și lepede reverenda și să îmbrace haina vărgată a deținutului. Prima fișă conținea fotografia episcopului Iuliu Hosu. Jurnalista mărturisește că nu mai trăise niciodată pe parcursul investigațiilor pentru memorial asemenea emoții copleșitoare amestecate cu ură, durere și revoltă. Rămăsese
fără cuvinte. Nimeni nu mai văzuse acel dosar. Fotografiile au fost preluate în diverse expoziții din Europa, publicate în cărți de istorie și ulterior au ajuns la memorialul de la Sighet. A filmat fiecare pagină de teama de a nu îi se lua ce i s-a dat. Acești mari învățați erau trecuți în fișele din penitenciare, fără studii, fără ocupație și fără domiciliu. Umilințele și ticăloșiile organelor de securitate nu s-au oprit la a-i deposeda de toate bunurile materiale, ci chiar au încercat să le șteargă identitatea. Fără acest dosar, poate n-ar fi existat probele pentru a demonstra modul în care s-a dorit exterminarea acestor elite. Vă mulțumesc frumos! Noi vă mulțumim pentru această prezentare foarte emoționantă. Mai bine murim decât să trădăm. Și despre modul în care Dumnezeu lucrează, permițând unei persoane care face o cercetare să găsească acel dosar care a dus la, să zicem așa, un dosar de genul Big Bang, care a dus la descoperirea atâtor mărturii. Mulțumim pentru această prezentare care ne reamintește importanța valorilor care au condus viețile martirilor despre care am vorbit în seara aceasta. Și, repet, poate ceea ce a spus cardinalul, totdeauna noi am suferit pentru credință și mai ales pentru capul bisericii. Cât respect pentru autoritate. Mulțumim foarte mult, pentru că nu sunt întrebări în chat. O să mergem la următorul invitat din seara aceasta, domnul doctorand Raimondo Mario Vrut, de la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, Școala Doctorală de Studii de Populație și Minorități, care ne va vorbi în seara aceasta despre Ioan Bălan, personaj istoric și episcop martir greco-catolic român. Aveți cuvântul. Bună seara! Înainte de toate, aș dori să știu dacă se poate da un share screen. Sigur, chiar acum. Da, mulțumesc. Am pregătit o mică prezentare care să însoțească textul meu. Așa. Da. Ia să intru să... Sper că se va deschide. Sper că se vede și că e în regulă. Deocamdată nu se vede, cred că trebuie să fie închideți și redeschideți iar, nu știu. Vedem doar folderul cu diferite documente. Da, mie mi s-a deschis, am să... L-am închis și îl redeschid din nou. Ok. Nu știu dacă se vede acum. O secundă, așteptăm. Da. Mie mi-apare cu verde. Da, nu... Dacă nu funcționează, atunci nu mai pierdem timpul. O să Ok. trec. Sau dacă vreți, puteți doar să-mi trimiteți mie și pot să dau eu share screen, cum doriți. Dacă, da, o să încerc lucrul ăsta. Mie mi-apare, dar mă rog, acum nu știu de ce nu vrea să funcționeze. O să dau stop share și eventual... Cineva zice, trebuie să alegeți ce fereastră partajați, și anume cea cu prezentarea. Acolo sus aveți un... cu multiplă, ceva multiplu. Da. Acum am găsit, cer scuze că... Acum sperăm că va merge. Perfect. Funcționează? Da. Se vede. Bine.
Așa. Și cred că acum pot să încep. Bun, dacă se vede, da. Ce v-am pregătit pentru seara aceasta este, cum spunea și sora, episcopul Ioan Bălan, personaj istoric și episcop martir greco-catolic român. A fost episcop în perioada 1936 până în 1959 și este cunoscut faptul că episcopul Bălan este unul dintre cei 7 episcopi martiri greco-catolici care a fost beatificat de Sfântul Părinte Papa Francis la Blaj. Ioan Ploscaru, care a fost secretar canonic și vicar general al episcopului Ioan Bălan, episcopul Ioan Bălan, ulterior devenit și el episcop, l-a descris pe episcopul Ioan Bălan ca pe un intelectual rafinat, cu un profund bagaj cultural, având competențe lingvistice impresionante ce includeau limbile franceză, germană, maghiară și italiană, precum și competențe în limbile clasice precum ebraica și greaca. Mai mult, după primul război mondial, episcopul Ioan Bălan a fost onorat de generalul Berthelot cu distincția Legiunea de Onoare pentru promovarea limbii franceze. Este cunoscut că a și tradus Noul Testament din ebraică încă pe când era preot, în anul 1925. Pe scurt, s-a născut la 11 februarie 1880 la Teiuș și a murit la 4 august 1959 în domiciliu obligatoriu la Mănăstirea Ciorogârla. A cunoscut o perioadă istorică plină de evenimente, incluzând și dificultățile primului război mondial, unirea Transilvaniei cu România în 1918, al doilea război mondial, urmate de dificultățile cu care s-a confruntat biserica noastră greco-catolică. Putem spune că episcopul Ioan Bălan este considerat un personaj istoric, deoarece a jucat un rol semnificativ în istoria Bisericii Române Unite, dar nu numai, și a avut o contribuție notabilă în timpul perioadei în care a slujit ca episcop. Prin atitudinea sa în fața persecuției, putem desprinde criteriile care l-au condus spre idealul de sfințenie și de martir. Idealul de sfințenie l-a urmărit pe episcopul Ioan Bălan încă din timpul când era student la Seminarul Central din Budapesta la începutul secolului 20. Iată ce spunea el în autobiografia sa pe care a scris-o pentru rudele sale. Întâlnirea cu rectorul și liniștea din casă m-au impresionat foarte mult, încât mi-am zis în sufletul meu, aici toți sunt sfinți și tu trebuie să te faci sfânt. Episcopul Ioan Ploscaru descrie, printr-un exemplu luat din evenimentele vremii, felul episcopului Ioan Bălan de a discerne fără teamă lucrurile importante de ceea ce este efemer, plecând de la Dumnezeu ca și criteriu fundamental. Citez: cât privește legăturile cu politica momentului, Ioan Bălan a știut să se țină la distanță. Îmi amintesc că odată a fost invitat la o conferință a prieteniei româno-germane. Era prin anul 1942 la Lugoj, unde acolo s-a jucat o piesă de teatru. După aceasta toți am fost conduși într-o sală la un restaurant din localitate aici. Iar aici Gauleiterul germanilor din Timișoara în uniformă SS a vorbit de prietenia româno-germană, de jertfe comune, de război, biruință și așa mai departe. Heil Hitler. Apoi a invitat pe toți cei de față să se înscrie în Asociația Prieteniei Româno-Germane. Cel dintâi demnitar prezent era episcopul. A spus și el câteva cuvinte, dar a încheiat: cât privește semnăturile să mai chibzuim. Apoi am plecat. Toți ceilalți s-au răsuflat ușurați, iar Goaleiterul a rămas foarte surprins. L-am întrebat pe episcop, adică și eu Ploscaru, l-am întrebat pe episcopul Bălan dacă nu se teme de urmări, iar dânsul i-a răspuns: apa trece și astea trece, singur Dumnezeu e veșnic. Sunt însă două lucruri care nu sunt eterne, dar sunt perpetue: prostia și nestatăciunea omenească. Înainte de încarcerarea episcopilor se simțea tensiunea legată de situația Bisericii Greco-Catolice, iar primii pași în pregătirea personală și în cea a pregătirii credincioșilor era direcția încurajării lor și a trezirii spirituale pentru o viață creștină autentică. Redescoperirea virtuților, a valorilor creștine erau comorile pe care biserica le avea la îndemână în contextul dat.
Găsirea unui sens pentru momentele istorice pe care le străbate reprezintă o provocare pentru Ioan Bălan, care în data de vineri, 28 octombrie 1948, părăsea episcopia de Lugoj, însoțit de majorul securității din Lugoj, majorul Kling. Era începutul unui drum greu de încredințare totală în mâinile Domnului său. Citez, spune Ploscaru în cartea Lanțuri și Teroare, a fost momentul nefast în care episcopul Ioan Bălan a părăsit pentru totdeauna dieceza pe care a păstorit-o timp de 12 ani, n-a mai revăzut nici locurile natale, fiind privat de libertate până la moarte. Om de mare cultură, Ioan Bălan se manifestă deosebit de prietenos în relațiile cu persoanele cu care a venit în contact. Citez, episcopul m-a primit foarte cordial, așa cum obișnuia el să primească, iradind din sufletul său o bucurie greu de stăpânit. Cine nu-l cunoștea era surprins de prietenia manifestată. Admirația în fața bunătății și a ospitalității episcopului martir completează tabloul unei personalități deosebite, curajoase și împlinite. Acum, în timpul ce m-a mai rămas, mă voi focaliza pe anul 1948, în care vreau să scot în evidență câteva momente în care se arată atât motivația martiriului episcopului Ioan Bălan, cât și atitudinea sa în fața persecuției. Legat de motivația martiriului, episcopul Ioan Bălan a semnat, alături de toți ceilalți episcopi, scrisoarea colectivă a episcopatului greco-catolic din 24 iulie 1948, precum și ultimul memoriu acestui episcopat adresat autorităților la 7 octombrie același an, documente în care se arată explicit că niciun adevăr din Sfânta Evanghelie nu poate fi respins și deci nici actul scris al întemeierii bisericii și a papalității, conform Sfintei Scripturi Matei 18-19. Scrisoarea colectivă se referă chiar la suferința cu care ar putea urma prin respectarea acestor adevăruri și citez: legăturile noastre cu Papa, episcopul Romei, nu sunt o rânduire omenești pe care să le putem schimba, ci o rânduiri dumnezeiești pentru care datori suntem să suferim la nevoie, ocări, bătăi, amenințări, poate temniță și sărăcie, căci asta înseamnă a ne chezăși de acum și a ne agonisi cu o trecătoare suferință, o veșnică mărire mai presus de orice măsură, căci durerile ceasului de față nu pot să stea în cumpănă cu mărirea ceva să se arate pentru noi. Episcopul Bălan e excomunicat pe preoții participanți la conferința de la Cluj din 1 octombrie 1948. Prin această excomunicare, episcopul Ioan Bălan se putea aștepta la arestare, deoarece înfruntase în mod direct persecutorul în politica sa privitoare la culte. Ioan Bălan a respins trecerile la ortodoxie care s-au făcut prin încălcarea legii. La 15 octombrie 1948, episcopul Bălan s-a adresat în mod public primăriei orașului Lugoj pentru a protesta față de toate încercările legii în care s-au făcut aceste treceri forțate la ortodoxie. Poziția episcopului în timpul detenției este cunoscut episodul acela în lagărul de la Dragoslavele, unde episcopul Ioan Bălan a respins invitația la defecțiune venită din partea patriarhului Justinian Marină. În memoriile sale știm că episcopul Hosu descrie dialogul avut cu patriarhul, iar răspunsul său a fost următorul: Părinte Patriarh, credința noastră este viața noastră, acesta mi-a fost cuvântul pe întreagă calea aceasta până în ziua de azi și cu ajutorul Domnului până la moarte. Iar cardinalul Hosu relatează apoi că după plecarea vizitatorilor, el a vorbit cu episcopul Bălan, care i-a spus că i-a dat patriarhului același răspuns. Și este cunoscut și acel episod pe care arhiepiscopul Ioan Ploscaru îl descrie în cartea sa Lanțuri și Teroare cu patriarhul Justinian, care a venit la Dragoslavele și le-au pregătit un prânz super copios și le-a spus după episcopilor noștri greco-catolici că dacă nu veți trece la Biserica Ortodoxă, îmi voi lua brațul crotitor. Iar chiar episcopul Bălan a luat cuvântul și a spus că prea fericite dacă noi am crede că Biserica Ortodoxă este adevărata biserică, ne-am dat semnătura, căci noi vrem să fim al lui Hristos, nu de alta, dar n-ați venit la noi cu argumente, nici cu virtuți creștine și ne-ați arestat.
Și acestea e clar că nu sunt metodele lui Hristos și a spus că dacă noi, episcopilor uniți, ne-ar fi propus cineva că ne dă toată Biserica Ortodoxă pe mână cu condiția să arestăm și să întemnițăm pe ierarhii ei, sau pe unul dintre ei, nu a fi acceptat. Iar asta l-a pus pe gânduri pe patriarh și a spus că când a ieșit afară, cineva l-a întrebat că sunt pregătiți să treacă la ortodoxi la noi și a spus că e o chestiune de convingere. Da. În încheiere vreau să spun că mistuirea unei vieți prin brutalitate și forță aprinde flacăra exemplului. Ioan Bălan, prin mărturia de credință vie și constantă, prin discernământ și ospitalitate, este alături de ceilalți episcopi, martiri, un model al Bisericii Greco-Catolice. Amintirea parcursului său ne duce cu gândul la cuvintele Sfântului Pavel adresate celor din Roma: ne lăudăm și în suferințe, bine știind că suferința aduce răbdare și răbdarea încercare și încercarea nădejde, iar nădejdea nu rușinează, pentru că iubirea lui Dumnezeu s-a vărsat în inimile noastre prin Spiritul Sfânt, cel dăruit nouă. Vă mulțumesc! Am încheiat. Mulțumesc frumos! Așa, mulțumim și noi. Mulțumim pentru această prezentare deosebit de interesantă. Aici toți sunt sfinți și tu trebuie să te faci sfânt. Mulțumim pentru evocarea portretului episcopului martir Ioan Bălan, cel despre care ați spus că avea în suflet o prietenie de nestăpânit. Cred că toți ne dorim să întâlnim și astăzi acest spirit de prietenie și fraternitate în episcopii noștri și ne simțim mângâiați în credința noastră atunci când avem această binecuvântare în viața noastră. Mulțumim și succes la redactarea tezei. Mulțumesc și eu! Succes și vouă, asemenea! Mulțumim! Dau cuvântul acum seniorului Ionuț Paul Străjac, însărcinat cu afacerea din interim a Nunciaturii Apostolice din Sudanul de Sud, dar a cărui inimă bate românește și universal, pentru a rezuma prezentările din această seară și pentru cuvântul și binecuvântarea finală. Bun venit! Lăudat să fie Iisus! Deci. Permiteți-mi în primul rând să salut pe preasfințitul Virgil și pe Părintele Mitrofan, cu care am colaborat în trecut și pentru studiile făcute pentru Biserica Greco-Catolică, prezent în Arhidieceza de București. Felicitări organizatorilor pentru această inițiativă lăudabilă și tuturor celor care au relatat în seara aceasta, îmbogățindu-ne prin mărturiile aduse. Și, de asemenea, felicitări celor care au avut răbdarea și interesul de a participa la această conferință online. Spunea preasfințitul Virgil că a fost multă suferință. Într-adevăr, păstrarea comuniunii cu Roma, cu Sfântul Părinte, cu Papa de la Roma, a adus multă suferință în rândul credincioșilor, preoților, episcopilor, persoanelor consacrate greco-catolici. Dar ei au păstrat comuniunea cu Roma, au păstrat credința în fidelitate față de Sfântul Părinte și aș spune cu demnitate și cu dârzenie. Într-adevăr, în multă suferință, dar cu demnitate și dârzenie. Pentru a completa un pic cadrul prezentat în seara aceasta, aș încerca să redau un pic care a fost poziția de partea cealaltă, deci în România, în închisori, în mănăstiri unde erau la arest domiciliar, se trăia în suferință. Care era poziția la Roma? Cum vedea Roma acest lucru? Și este evocativă scrisoarea Sfântului Părinte Papa Pius al XII-lea, care în 1952, în scrisoarea apostolică Veritatem Facientes, adresată românilor care sunt în pace și comuniune cu Sfântul Scaun, cu Scaunul Apostolic, spune: și dacă prin urmare voi, o venerabil frați și iubiți copii, sunteți chinuiți de persecuții și de tot felul de necazuri, pentru că doriți să păstrați credința catolică intactă în sufletele voastre,
Acest lucru este spre onoarea voastră și nu spre rușinea voastră, spre gloria voastră și nu spre infamia voastră. Pentru noi și pentru cei care pot cunoaște adevărul și își pot face auzite liber vocile, păreți să reînnoiți splendorile bisericii primitive. Și de aceea, noi care nutrim sentimente părintești față de poporul vostru și care îl înconjurăm cu o iubire deosebită pe cei care suferă persecuții pentru dreptate, dorim să sărutăm lanțurile celor care, întemnițați pe nedrept, plâng și se întristează pentru atacurile asupra religiei, pentru ruinarea instituțiilor sacre, pentru mântuirea eternă a popoarelor lor puse în pericol, mai mult decât pentru propriile lor suferințe și libertatea pierdută. Dorim să sărutăm lanțurile celor care, întemnițați pe nedrept, suferă. Sunt cuvinte care au fost repetate în prezența Papei Francisc la beatificarea episcopilor greco-catolici de către cardinalul Lucian Mureșan și reprezintă atitudinea Sfântului Scaun, reprezintă acea unitate care exista nu numai dintr-o parte, dar și din partea cealaltă. Și acest lucru nu a fost doar atunci, la început, dar s-a păstrat de-a lungul anilor. După mai bine de 25 de ani, un alt papă, Paul al VI-lea, îl trimite pe un monsenior din Secretariatul de Stat, monseniorul Giovanni Kelly, în România și acesta îl întâlnește pe preasfințitul Iuliu Hosu. Și îi spune, prezentându-i propunerea Sfântului Părinte de a-l numi cardinal, primiți aceasta ca omagiu adus Bisericii Greco-Catolice din România, o încurajare pentru episcopi, pentru cleri și credincioși, o dovadă că Sfântul Scaun nu-i uită. Sfântul Scaun nu-i uită. Deci vedem cum, pe de o parte, am fost în această seară conduși prin aceste mărturii luminoase de credință. Pe de altă parte, am văzut și atitudinea Sfântului Scaun, care continua să fie alături de cei în suferință, prin rugăciune și prin diferite moduri posibile pentru a încuraja, pentru a aduce un cuvânt de consolare. Încercând să încheiem această seară, prezentarea din această seară, cred că cu toții putem să luăm cu noi, să rămânem marcați de această mărturie luminoasă de credință evocată în viețile persoanelor, personalităților despre care am auzit. O mărturie luminoasă care continuă să strălucească. A continuat să strălucească de-a lungul anilor și continuă și astăzi să ne întărească în drumul nostru de credință. Să avem și noi fruntea senină, în ciuda dificultăților cu care ne întâlnim, în păstrarea credinței noastre, să o facem cu fruntea senină, să o facem cu lumină, să continuăm această mărturie luminoasă. Așadar, mulțumiri încă o dată tuturor participanților și să rugăm pe Bunul Dumnezeu să ne descrețească frunțile și să ne ajute să fim și noi martori luminoși, întăriți de exemplul și de mijlocirea celor care au suferit pentru credința lor. Mulțumim foarte mult, monseniore, și vă rog, dacă se poate, să ne dați o binecuvântare finală la sfârșitul acestui eveniment, să fim și noi martori fideli ai credinței noastre acolo unde suntem. Și cred că suntem cel puțin în toată România și în afara ei. Așa că mulțumim. Eu aș spune, ubi maior minor cessat, îl rugăm pe Preasfințitul să ne dea o binecuvântare. Așa, mulțumim. Preasfințită. Misteribil Părinte, este la fel de valabilă și binecuvântarea dumneavoastră ca și a mea. Bine. E bine că mai sunteți aici. Da, noi mulțumim că asta până la sfârșit. Felicitări, sora Adina, și tuturor celor care ați prezentat, m-ați emoționat. Cred că toți am fost emoționați un pic. Bine, binecuvântarea Domnului să vină peste fiecare dintre dumneavoastră, prin cel mai ci sfinte, cu a său și cu a sa iubire de oameni totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin.
Vă doresc sărbători fericite, un post binecuvântat, un advent binecuvântat. Sâmbătă am aprins cu preasfințitul Bece prima lumânare la dânsii. Noi am început mai de mult postul. Vă aștept la colindat. Venim, chiar Iisus, și online. Dragă, bine. Lăudați să fie Iisus. În vecii vecilor, amin. Mulțumim tuturor pentru participare, mulțumim vorbitorilor și tuturor care ați avut răbdare în ciuda faptului că am depășit un pic timpul alocat. Mulțumim și o seară frumoasă și advent binecuvântat. La revedere! La revedere, mulțumim! Mulțumim!